Bună! Eu sunt Bianca și vă voi arăta câteva din desenele mele. Sper să vă placă. Bun, voi începe cu acesta. Mă rog că e dintr-un desen animat, mă rog. Un pui de iepure. Un desen cu Monster High. O vază, mă rog. O fată manga. Tot fată. Așa. Și ultimul acesta. Bun, nu sunt chiar așa de multe și le-am arătat rapid. Și mai am unul care am pierdut și nu știu unde este, dar îl am pe telefon și o să vi-l arăt acum. Acesta, dar nu știu unde este. Asta a fost, pa!